la un nou episod de Green. Eu o să vă prezint cât timp o să putem să ținem ursulețul în mână pe hard. Haide. Așa, opa. Așa, în sfârșit. Să așa și sunet aici. What the f... Dar dacă te duci în spate cu ursul... Hai mă, curcă! Dacă te duci în spate și faci așa, o să pleci rapid, aici. Oh, ce-ai făcut? What? Vezi că vine pe partea asta. Dacă se aude... Asta voiam. Dacă se aude nimic. Așa, pe partea asta.
peste tot, bă, pe hard. Da, mă, da, trebuie să dau. Da, doar că se uită. Las, că mă duc din prima bucătărie. Cât am filmat? De 7. Hai să facem la 10 minute. Acum. Nu, după aia când e din Now for free. cât durează reclama asta? Așa. Vezi că se pune la loc. Nu știu, cred că o să facem acum pe normal. Am ținut ursulețul. What? Tu mă ce-a fost? Wow, uite cam asta. Lords Mobile. Play now.
să pleci. Ai gândit asta și... Do you want to play hide and seek? Te rog, nu veni în jos. I see you. Uau, ce tare, bă! Tu ești nebun? Mamă! Mamă! Poate crește. Hai, crește să vă rămâceți. Ascunde-te în spate. Uite, fii atent. Deschide asta. Ia, închide ușa. Nu, nu. Bă, tu ești nebun! Bă! Zis că nu poți. Dar de ce am mers pe acolo? De ce trebuia să meargă pe sus? Bă, gata, mă, iau ursulețul din prima. Da, mai e și ușa închisă. Bă, ce... Nu te cred. O să încerc ceva. Du-te. Nașpa. Ascunde în spate. Nu, nu. Dacă se cade ăla. Mam! Ce-a fost asta? Mamă, ce Ești în tare! ziua 5, acum? Ba, nu, sunt în ziua 3-a. A 4. Da, asta e. Da, reclame. I see you. Se părea mie să nu. Bă, ești nebun. Ia, și dacă pleacă? Că s-a urcat asta. Ia, și dacă pleacă, ia să vedem ce se întâmplă. Ia, ia. Ce? What the Nu te cred. Ce faci, mă, ochișori aici? Mamă, am prins-o de plin acum. Și dacă fac așa, o ia. Se duce aia asta mai sus. Bă, cum, mă? Bă, du-te mai acolo, mă. Ia uite, am văzut că s-a picat. What? Am pus-o la loc! Hai să vedem acum.
Mă duc pe păduche. M-a interesat, am cauza ursul. Ursul ăsta urât. Bă, tu ești nebun. Ia și dacă stai pe mijloc, se glicește, nu? A, păi este, adică există limite. Adică nu există egal. Așa dă puțin spin aici. Hai, ursule. Asta duce bucătărie. Ce m-a speriat. Ce m-a speriat, bă, tu.
Ai grijă că... Shit. Ce ca lumea este? Mamă! Ok, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Alexandru și